Președintele Putin se pregătește pentru mai mult război, avertizează secretarul general al NATO, care insistă că Ucraina are nevoie disperată de arme și muniție în fața ofensivei reînnoite a forțelor ruse din sudul și estul țării. Vom face tot ce putem pentru a ne asigura că ucrainienii primesc cât mai multă muniție cât mai repede posibil, a declarat și secretarul american al apărării, dar nu a făcut niciun anunț în legătură cu livrarea de avioane de luptă. Ministrii apărării din NATO discută la Bruxelles cum poate primi Ucraina mai multe arme și muniții pentru a face față atacurilor reînnoite ale forțelor ruse. Participă și ministrul apărării de la Kiev. Și ca să fie limpede care este demersul lui, la sosire le-a arătat jurnaliștilor imagini cu un avion de vânătoare imprimat pe batistă. The issue of aircraft is not the most urgent issue now, but we have ongoing consultations among allies on the type of systems allies should deliver to Ukraine. The type of support we are providing to Ukraine has changed and evolved over the time, and it will continue to change and evolve as this war develops. Es ist gut, dass wir jetzt auch noch zusätzlich Kampfpanzer zur Verfügung stellen, und ich bin sehr froh, dass es die Bereitschaft vieler gibt, da mitzutun. Das hoffe ich auch, bleibt dann auch etwas, das geschieht. În timp ce Rusia a declanșat o ofensivă la scară mare în sud și în est, apărătorii ucraineni spun că au nevoie urgentă de muniție, tancuri, dar și avioane pentru a putea câștiga războiul. Potrivit unor estimări, Ucraina trage 6-7 mii de obuze de artilerie zilnic, aproximativ o treime din proiectilele pe care le aruncă invadatorii tot într-o zi. Atacurile Rusiei s-au întețit pe frontul de la Bahmut. I noticed that there were more bombs actually in our positions. Dar bombardamentele îi terorizează și pe puțini civili care au mai rămas în orașul asediat de atâta vreme. Нас обстрілюють, ми боїмося. Ну сидимо. А як будете? În altă parte a frontului, tot în regiunea Donetsk, comandantul militar cu numele de război Kurt ordonă tragerea asupra pozițiilor inamice cu ce are, inclusiv cu un lansator de rachete improvizat instalat pe o mașină de transport. În spatele tranșeelor, lansatorul improvizat este încărcat și trimis pentru o nouă misiune. Скоріше ми здобули перемогу. Нам потрібна також авіація, ракети. І для того, щоб наші військові не гинули, так як зараз це відбувається. Potrivit evaluării Ministerului Britanic al Apărării, mercenarii Wagner au reușit să avanseze puțin pe teren în zona Bahmut.